Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi continuăm cariera cu Chelsea. Meciul trecut nu am... Adică am jucat ok, dar am pierdut cu Liverpool, din păcate. Meciul ăsta avem meciul cu Aston Villa. Ăsta cu Fulham cred că o să-l simulez. Și după mai avem meciul cu Man United. Hai să-i dăm drumul. Deci, meciul cu Aston Villa o să fie un meci greuț. N-am ce să zic. Sunt destul de buni Aston Villa. Eu postez clipul ăsta cu o zi după ce a fost meciul Barcelonei și probabil ați văzut că nu cred că am postat review la meciul de la Matu, că nu m-am uitat la tot meciul, adică mă uitam doar când erau golurile. M-am uitat ca și cum doar la highlight-uri, că nu eram acasă și n-am putut să mă uit la meci. Și de-aia n-am postat. Poate să mă uit la meciul full și o să postez, dar nu cred. Că trebuie să știu tot meciul ce s-a întâmplat, nu pot doar după highlight-uri. Ok. Pasă e bună. Și asta e o pasă bună și acum Gittens, cred că pentru primul lui gol. Nu cred că am mai dat vreun gol până acum la Chelsea. E bine, e bine, e bine. Ia. Jamie Gittens. Da, un gol în 3 meciuri n-am mai dat. Nu. Bravo. Ce-a dat-o? Și da, și Martinez a ieșit. Ia-i, bă, mingea. Nu lăsa. Bravo. Nu lăsa. Bravo. Ok. Meciul până acum a destul de strâns, părerea mea. Na. A devenit Aston Villa și ei mai buni. Simons nici el nu cred că a dat până acum vreun gol. A intrat urât acolo. Xavi Simons. Dacă am puțin a ținut avantajul ăla, nu credeți? Nu credeți? Nu? Ok. Bravo. Hai să vedem. Nu dau bă ăștia gol din corner. Aia zic. Nu prea mi-a ieșit. Nu prea mi-a ieșit deloc. Nu. Ok, Watkins. Nu mă așteptam la Watkins să facă aia, dar nici nu mă supăr. Hai, Palmer. Timpul tău. Palmer în continuare, dar cum intră cu spatele? Mă rog. João Pedro. Simons! Mă gândeam că a fost deviată, dar nu, el a dat-o în halul ăsta. Da, Xavi Simons și-a cam bătut joc de faza aia, părerea mea. Palmer jucase frumos, i-a dat-o după lui João Pedro, lui Simons și Simons. Na. Avem de Palmer. Aoleu. Dacă nici din throwing nu putem să ținem mingea. Na. Poate nu mi-e așa pasa aia. Cucurea. Du-te. Perfect.
Xavi Simons? Nu. Trebuia să dau din prima, a fost vina mea acolo. N-a fost al lui Simons. Dar mă gândeam că poate el trece și de ăla. Oh, nu. Ce save? A, nu e save? Atunci ce se întâmplă cu Watkins? Mi s-a părut save. Da, nu a fost aparent. Nu mă supăr nici așa, sincer. Problema mai e că nu prea putem să dăm goluri multe. Adică dăm un gol pe meci. João Neves. Nu știu, transferurile pe care le-am făcut nu mi se par cele mai bune. Adică, da, João Neves e ok dacă stau să mă gândesc, dar astea pe care le-a făcut Chelsea în viața reală, nu știu, în FIFA nu prea merg. Hai, bă, Palmer, măcar de aici să dai și tu gol. Și dă. 2-0, minutul 52, Palmer. Cred că e primul lui gol de sezonul ăsta. Nu știu, nu prea joacă nici el bine right wing. Nu-mi place. Dar nu prea avem ce să-l jucăm. Bravo. Du-te, Gittens. Gittens 1v1 cu Martinez. Face o schemă și dă gol! Bine. Dăm și noi mai multe goluri, așa. Credeam că ajunge prima dată portarul. Mi-era că am făcut schema aia degeaba. Am început și noi să dăm mai multe goluri în sfârșit. Ia Watkins o strigă și pe asta? Da. Bă, ce-i cu Watkins? De obicei în FIFA e bun rău Watkins. Îl mai iau și eu uneori în cariere. Palmer! Am încercat să dau golul frumos. Puteam să dau doar finez, dar am zis eu să dau golul mai frumos. Na. Fernandes fake la Man United. Ce tare. Noi l-avem pe Fernandes adevărat. Când juca cu United o să fie Fernandes versus Fernandes. Oh, nu. Bine. Păstrăm și clean sheet-ul, aia vreau. Să păstrăm clean sheet-ul. Dar nu, defensiva noastră chiar a fost ok. Atacul până în meciul ăsta nu prea era așa bun. Simons offside. Da, e offside. Fix când o bagă și el în poartă e offside. Și a fost mic rău offside-ul. Era un finish bun, dar aia... Dădea și lui el primul gol. Oare nu pot să-l mut pe el right wing? Dar nu cred că am cum. În primul rând, cred că dacă ar fi left wing. Și nici așa nu cred că merge. Că vreau Palmer să joace mai bine și nici Simons nu joacă bine ca mă să zici că să-l ții pe Palmer într-o poziție mai proastă. Dar dacă n-a dat niciun gol, maxim a dat un asist. Și nici pe ăla nu știu dacă l-a dat. Petrovic. Oh, Simons. Trece frumos. Simons în continuare. Nu mai avea stamina. Ăla era un gol chiar frumos, rău, n-am ce să zic. Parcă joacă prea individual, nu știu, așa mi se pare. Bă, frate. Bă, Watkins, nu știu ce are meciul ăsta. Oh, Simons. Bravo, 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 bravo.
Dă-i nea Palmăre. Sau așa. Stați că mai dăm un gol, fiți antenă. Du-te. Bă, de ce ne-a lăsat faza? Ăsta era gol. Oricum. 3-0 cu Aston Villa. Decent, părerea mea. Chiar decent. Da, nu mă interesează de Deadline Day. Ce mă interesează e meciul cu United. Oi, ca pe ăsta, meciul ăsta nu îl joc, ca să știți. Deci 6 zile cred că ar fi ok dacă... Ia stai să văd. Să pun nici a doua echipă, a trei echipă pun pentru meciul ăla de away. Din cupă. Hai, te rog, te rog, te rog, te rog. Bine-s. Ok, meciul ăsta. De ce sunt doi jucători de la Burnley în Team of the Week? Uitați. Rămâu și... Ok. Și strikerul. Mă rog. Hai să vedem. Deci total a doua echipă. Mamă, Pedro Neto chiar că nu l-am jucat. Bă, și trebuia să-l joc, că e bun. Adică să-l mai joc așa din când în când. Deci... Facem așa. Mai am pe cineva pe... Aici mai bun. Aș putea să-l mai iau și pe Sterling. Și pe ăsta. Am pe cineva, îl pun pe Adarbio. Hai, jucăm așa. Oricum, ar trebui să câștigăm. Și câștigăm la penalturi. Ok. Meciul important cu United. View. Gata, s-au făcut ăștia? Ia să vedem. Change position. Cum adică, mă? Păi mie mi-a părea că e mult mai puțin. Cum, mă, 29 de săptămâni? What? Și Simas cât ăla? Bă, mi-a părea 2 săptămâni. What? De ce? Simas să fac right wing ar lua 83 de săptămâni. Și ăsta Gittens, dacă l-aș face right wing, ar lua 2 săptămâni. Am o idee. Și Simmons left wing? 93. Bă, frate, mi-apare că poate să joace left wing și 93 de săptămâni. Atunci nu mai fac nimic. Voiam să pun pe Simmons left wing, Palmer că am right wing, Gittens. Dar n-ai cum. Nu ai cum cu ăștia. Palmer o să joace tot acolo, nu prea mă interesează. Poate schimb informația, poate, dar nu sunt sigur. De ce joc 4-3-3 atac? Nu mă complic cu alte formații, da, hai. Man United ar trebui să-i bate mai tare ca Aston Villa, că-s mai slab ca Aston Villa. Sincer. Ia, unde e, mă, ăla, Fernandez? A, uite, ăsta-i. Ia, să-l vedem. Cucurei, dă-un! Nu prea. Centrale decentă, n-am ce să zic. Xavi Simons încă n-a dat primului gol și aici greșește. Nu da fault, nu da fault. A dat fault. N-a dat fault. Omul mi-a dat doar cartonaj, dar fără fault. Ok. Gen, nici măcar n-a dat avantaj, că nu era... Hai, Simons. João Pedro. Nu, am încercat să-i dau lui Gittens. Cred că o joc prea la Diogo Costa. Mă jur că toată lumea de face care era cu United de pe Diogo Costa.
În sfârșit s-a întâmplat și ceva mai așa. Mason Mount player to watch. Mă, ce? Că joacă versus fosta lui echipă. Mă gândeam că e printre cei mai buni de la United și de-aia. Nu. Ăla-o pe Garnaciu, e clar. L-a luat și pe Palacios. Sancho s-a întors. Oh. Simons acum. Simons. În sfârșit, în sfârșit dă și el un gol. Și ce gol. Xavi Simons face 1-0. Și își găsește și o echipă bună să dea gol Man United. Palmer. Palmer încearcă un finez. Cucurea. Fernandez adevăratul. Nu. Fernandez, Palmer. Nu. Bravo, bravo. Hai. Îi prindem pe contra. João Pedro. João Pedro! Gol! Bine, mă. V-am zis că îi batea mai tare decât pe Aston Villa. Clar. Ăștia slabi. Bine, mă, João Neves. Ăștia se concurează pe cine dă mai multe goluri, cred. La cum joacă. Ma. Fernandez. Ce craci a dat? Ia stați. Sunt curios. Deci, aici. Wait. Dă-i slow-mo. Eu sunt curios dacă i-a dat crash, nu de alta. Da, i-a dat crash. O bate Palmer. Îl luăm aici pe ăsta. Bam. Bam. Și penalti! João Neves. Nu iese pasa. Și acum ăștia ne prind pe contraatac. Ba, nu. Simons pentru dublă! Gol! Poate dă hat-trick pentru prima dată când dă gol și dă și hat-trick. Na. Sincer, cine a fost cam cel mai periculos a fost Fernandez ăsta de la ei, făceam mișto meciul trecut de el. Hai mă, că ăștia nu dau gol din free kick niciodată. Vezi? Hai. Perfect. Dă-o și tu perfect. Ai dat-o. Simons. Pentru hat-trick. Bă, tu... Cum s-a dus jucătorul ăla? Na, tot e gol. Scuze. Bă, trebuia să dau golul ca să aibă hat-trick-ul, dar am vrut să fac o schemă. Da, îi batem pe ăștia mai tare decât pe Aston Villa. Și e prima repriză, gen. Și e 4-0. În a doua repriză vreau să fac niște schimbări mai prin minutul 65, cam așa. Bine. Gittens nu prea a făcut nimic ca meciul ăsta, părerea mea. Face acum? Da. Da, hai că simulez. Da, și cam acesta a fost acest videoclip. 5 ore se termină. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!